Anna stătea în bucătărie cu o cană de cafea rece, alunecând cu degetul pe ecranul telefonului. Trezindu-se de vreme, a decis, ca de obicei, să verifice starea contului lor comun de familie, pentru a calcula cât poate cheltui pe cumpărături și pe plata cercurilor pentru copii. Dar în loc de cifrele obișnuite, pe ecran a întâlnit 0. Mai exact, nu chiar 0. Era un sărăcăcios sold de 356 de ruble și 48 de copeici. Asta nu se poate. A oftat, frecându-și ochii, ca și cum suma din cont ar putea să se schimbe. A actualizat aplicația, apoi încă o dată. Dar cifrele rămâneau neschimbate. La început, o undă de necredință s-a ridicat în piept, apoi a venit frica. Inima i-a început să bată atât de tare, încât a auzit bătăile în urechi. Artiom! A strigat ea tare, ridicându-se de pe scaun. În dormitor, soțul ei nici măcar nu s-a mișcat, zăcea cu fața în pernă, cu brațele și picioarele întinse, ca o stea de mare gigantică. Anna a intrat în cameră, aprinzând lumina. Artiom, trezește-te! E important! El a murmurat ceva neclar și s-a întors pe o parte, ignorând-o cu sârguință. Artiom! Anna l-a prins de umăr și a început să-l zguduie. Banii au dispărut! Toți banii noștri! A deschis un ochi, încețoșat de somn, și a murmurat obosit că ce prostie vorbește. Ce bani? Contul comun! Aproape că nu a mai rămas nimic. A spus ea, arătându-i ecranul telefonului. Artiom a avut dificultăți în a-și concentra privirea. Te-ai încurcat! A făcut el cu mâna, închizându-și din nou ochii. Artiom, auzi ce spun? A strigat ea. Nu sunt bani! Te gândești să reacționezi? Unde s-au dus? Probabil că nu te uiți unde trebuie. A murmurat el și s-a întors pe cealaltă parte, având clar intenția de a continua să doarmă. Nu acolo! Anna a simțit cum o cuprinde furia. Dacă nu-ți ridici fundul acum, îți voi turna un ceainic cu apă clocotită. Această amenințare a avut efect. Artiom s-a așezat brusc pe pat, privindu-o cu îngrijorare. Ce? Ești complet nebun! Iată, i-a întins din nou telefonul. Uită-te singur. A luat dispozitivul, s-a uitat la ecran și s-a încruntat. Da, într-adevăr, ciudat, a spus el după o pauză. Ciudat? E o catastrofă. Artiom! A strâns pumnii. Hai, calmează-te! A încercat el să îmbuneze situația, ridicându-se din pat. Acum ne vom lămuri. Ea a început să se agite prin cameră, încercând să-și stăpânească panică iminentă. Ne vom lămuri? Dar dacă sunt hackeri? Dar dacă am fost jefuiți? Înțelegi că sunt toate economiile noastre? Ascultă, cred că am înțeles. A început el cu o veselie neașteptată, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat peste noapte. Ai înțeles? Anna s-a uitat la el, simțind cum furia din interior începe să crească din nou. Ce ai înțeles, Artiom? Probabil că mama mea. Mama ta? A întrebat ea neîncrezătoare, fără să-și desprindă privirea de la el. Ei bine, probabil că a plătit creditul Tatianei, dar sora mea. A încercat să spună asta cât mai calm, de parcă ar fi fost vorba despre ceva obișnuit. Avea un credit, iar mama a decis probabil să o ajute. A decis să ajute? A strigat Anna, simțind cum ceva explodează în pieptul ei. Ești serios, Artiom? A încercat să zâmbească, dar a ieșit mai mult o umbră de zâmbet. Ei bine, suntem familie, iar familia trebuie să se ajute, înțelegi? Anna a rămas nemișcată, de parcă ar fi fost lovită de un curent electric. Așteaptă, vrei să spui că mama ta a luat toți banii noștri fără să ne spună? Ei bine, da, a murmurat el, scărpinându-se pe nas, făcându-se că situația nu este atât de groaznică pe cât pare. Artiom, ești nebun? Înțelegi ce spui? Anna a făcut un pas spre el, strângând telefonul în palmă atât de tare încât degetele i s-au făcut albe. Acestea erau banii noștri, economiile noastre. Așteaptă, Anna, hai să nu ne enervăm. Să nu ne enervăm? A ridicat mâinile spre cer, ca și cum s-ar fi adresat forțelor superioare. Înțelegi în ce ne-am băgat acum? Știi câți bani aveam în cont? Ei bine, cam așa. Nu cam, Artiom, am economisit acești bani ani de zile pentru vacanță, pentru renovare, pentru naiba de bătrânețe și totul pentru Tatiana? Ei bine, poate mama. Îi va returna. Artiom, draculu. A început ea, încercând să nu țipe, dar vocea îi tremura de tensiune. Ce? I-ai spus parola. Ai uitat.
Ei bine, da. Când? Ei bine, când eram la țară, îți amintești? Atunci a cerut să se uite la contul nostru și să vadă dacă au venit banii pentru închirierea apartamentului ei. Și tu pur și simplu i-ai spus parola. A ridicat mâinile, ca și cum explicațiile lui ar putea cumva să îmbunătățească situația. Ei bine, e mama. E mama, a repetat Anna, simțind cum fața îi arde. Și tu, deci, ai decis că mama are acum dreptul deplin să dispună de banii noștri? Nu m-am gândit că ea. Artiom s-a uitat la ea cu vinovăție, dar ea l-a întrerupt. Exact, Artiom, nu te-ai gândit, nici măcar o secundă nu te-ai gândit să mă întrebi. Anna, hai, destul. A oftat el greu, închizându-și ochii cu mâna. Destul? Ești serios? Destul? Artiom, acestea erau toate economiile noastre, toate. Pentru o zi neagră, pentru renovare, pentru copii. Și acum nu mai sunt, pentru că mama ta a decis să o ajute pe Tatiana. Ascultă, Anna, ei bine, Tatiana se căsătorește curând, soțul ei va returna totul, până la ultimul copeic. Anna a înghețat, de parcă nu-i venea să creadă urechilor. A ridicat încet privirea spre Artiom, ca și cum evalua dacă a înnebunit complet. Acum ești serios? Vocea ei tremura, dar nu din slăbiciune, ci din furie, greu stăpânită. Ei bine, da. Artiom a ridicat din umeri, de parcă acesta ar fi fost cel mai logic argument. Totul e bine cu ei și cu Serioja. E un tip decent. Va returna. Va returna. A râs ea și a închis ochii, încercând să se calmeze, dar când s-a uitat din nou la soțul ei, în privirea ei nu era nicio umbră de milă. Artiom, auzi ce spui? Dar ce e atât de rău? Serioja e un tip normal, a continuat Artiom, pierzându-se evident în gânduri. Artiom, dar dacă e atât de normal, de ce nu l-a ajutat el pe Tatiana cu acest credit? De ce mama ta a decis că poate pur și simplu să ia banii noștri? Ei bine, înțelegi? A eitat el din nou, de parcă spera că cuvintele vor veni de la sine. E temporar. Temporar? Anna a făcut un pas mai aproape, vocea ei devenind tot mai tare. Înțelegi că mama ta și sora ta tocmai ne-au jefuit? Ei bine, nu ne-au jefuit chiar. Artiom! A strigat ea atât de tare, încât el a sărit. Acestea sunt toate economiile noastre, toate. Am economisit acești bani ani de zile. Dar am spus că Serioja va returna totul, a murmurat el, pierzându-și nervos marginea tricoului. Destul! Vocea ei era rece, de parcă luase o decizie. Fie-mi explici acum ce se întâmplă, fie plec. Anna, ce faci? A început el, făcând un pas spre ea, dar privirea ei l-a oprit pe loc. Nu, ce faci, Artiom? A explodat ea. Unde sunt banii? De ce mama ta a dispus de economiile noastre și, cel mai important, de ce i-ai permis asta? El a tăcut, cu capul plecat, ca un copil prins în flagrant. Ei bine, Anna a ridicat vocea, simțind că răbdarea ei se termină. Nu pot acum, a murmurat el, fără să-și ridice privirea. Nu poți? A râs ea, iar în râsul ei nu era nicio picătură de veselie. Dar eu pot. Pot să-mi strâng lucrurile și să plec chiar acum. Cuvintele ei păreau să lovească în față, dar el nu s-a mișcat. Crezi că glumesc? A întrebat ea în șoaptă, privindu-le direct în ochi. El nu a răspuns nimic, doar a deschis gura să spună ceva și apoi a închis-o imediat. Anna nu mai putea suporta asta. S-a întors brusc, îndreptându-se spre dormitor. Fiecare mișcare a ei era plină de hotărâre. A luat o valiză mică de sub pat și a început să-și bage frenetic hainele înăuntru. Anna, așteaptă! A auzit vocea lui Artiom din sufragerie. Ce aștept? A strigat ea, fără să se întoarcă. Nu vrei să explici nimic? Excelent! Dar nici eu nu am de gând să stau aici și să te văd cum distrugi totul. A scos valiza în hol, unde Artiom stătea deja, ca și cum ar fi vrut să o oprească. Dar în loc de asta, el tăcea, de parcă ar fi uitat cum să vorbească. Nu încerci nici măcar să mă oprești? A întrebat ea, fără să-și ascundă amărăciunea. A început din nou, dar s-a oprit. E clar, a murmurat ea, simțind cum lacrimile îi vin în ochi. A prins geanta cu cheile, a deschis ușa și a ieșit, trântind-o zgomotos în urma ei. Vara era fierbinte, sufocantă, dar în acel moment Anna simțea doar frig în interior. Mergea fără să se uite înapoi, strângând în mâini mânerul valizei, de parcă aceasta era singura ei legătură cu realitatea. Așezându-se în mașină,
A tras aer în piept și s-a gândit la pașii următori. Gândurile se amestecau. Femeia încerca să înțeleagă cum a putut să ajungă în această situație? Ce ascundea Artiom? De ce nu a spus nimic? Și cel mai important, ce ar trebui să facă acum? Anna, strângând volanul, se îndrepta spre casa soacrei. Cu cât se apropia mai mult, cu atât pulsa mai tare în tâmple. Nu era atât de multă emoție, cât o combinație de furie și hotărâre. Gândurile se amestecau. Dar o idee strălucea mai puternic decât toate celelalte. Trebuie să afle adevărul. O zi însorită părea să strălucească în mod ironic când s-a parcat. O mică casă cu 2 etaje era învăluită în verdeață, ca și cum s-ar fi protejat de furtunile lumii exterioare. Femeia mergea spre ușă cu pași hotărâți, valiza ei rămânând în mașină, nu intenționa să joace o dramă de familie chiar la ușă. Ușa a deschis-o soacra, Liubov Pavlovna, într-un halat confortabil și cu o ceașcă de cafea în mână. Fața ei s-a luminat de surpriză. Anna, atât de devreme? E totul în regulă? A întrebat ea, înclinându-și capul. Nu, nimic nu este în regulă, a spus ea, intrând fără invitație. Liubov Pavlovna s-a încruntat, dar nu a spus nimic, a închis ușa și s-a îndreptat spre sufragerie. Anna era deja acolo, cu brațele încrucișate pe piept, pregătită să înceapă interogatoriul. Unde este Artiom? A întrebat soacra, așezându-se pe canapea. Acasă, a răspuns femeia. Nu mai pot suporta asta. Știți ce mi-a spus el azi dimineață? Că ați scos toți banii noștri din contul comun pentru a ajuta fiica dumneavoastră. Liubov Pavlovna a fost atât de șocată încât a fost pe punctul de a lăsa jos ceșcuța. Ce? A exclamat ea, cu ochii mari. Exact. Artiom a spus că ați scos banii pentru a acoperi creditul Tatianei. Asta e o greșeală. Soacra s-a ridicat brusc. Nu știu nimic despre banii voștri. Anna s-a uitat la ea, iar încrederea ei a început să se clatine. Liubov Pavlovna părea sincer șocată. Bine, a spus femeia rece, atunci să o sunăm pe Tatiana. A scos telefonul, tastând numărul surorii lui Artiom. Degetele ei subțiri tremurau, dar încerca să pară calmă. Tonurile de apel păreau să dureze o veșnice. Alo! În cele din urmă s-a auzit o voce. Tatiana, sunt Anna, a spus ea reținut. Poți să-mi explici ce se întâmplă? Aici încercăm să aflăm unde au dispărut banii din contul de familie. Artiom a spus că au fost folosiți pentru a plăti creditul tău. De cealaltă parte a fost liniște. Ce? Ce credit? Vocea Tatianei suna sincer surprinsă. Anna, eu nu am luat niciun credit. Femeia și-a închis ochii, încercând să facă față durerii de cap în creștere. Bine, atunci poate ar trebui să vorbim toți 3? A propus asta, abia reținându-și furia. În acel moment, Liubov Pavlovna s-a ridicat, scoțându-și telefonul. O să-l sun pe Artiom acum. Această neînțelegere trebuie rezolvată imediat, a declarat ea. Dar nora ei a oprit-o. Nu trebuie. Tocmai mi-a smuls telefonul ca să nu pot să vă sun. Credeți că va răspunde? Liubov Pavlovna și-a lăsat mâna jos, iar în privirea ei a apărut o umbră de îngrijorare. Bine, atunci ne vom descurca singure. Și au continuat să analizeze versiunile. Poate că a fost o greșeală la bancă? Sau poate niște escroci? Fiecare nouă variantă părea din ce în ce mai absurdă, iar între timp, Tatiana s-a alăturat conversației prin video. Fața ei era bronzată după o recentă excursie la mare și părea complet sinceră. Anna, ești sigură că nu e o confuzie? A întrebat ea, încruntându-se. Tatiana, am verificat totul. Contul este gol. Acum explică-mi de ce mama ta a decis brusc să plătească creditul tău, despre care, se pare, nici tu nu știi nimic? Tarasterina s-a uitat la mamă. Mama, eu nu am transferat, nu am plătit și nu am primit nimic, a exclamat Liubov Pavlovna. Anna, pe cuvânt, eu nu știam nimic despre banii voștri. Nora a simțit brusc că se află într-un fel de roman polițist ieftin. Totul părea atât de absurd încât pur și simplu nu știa ce să creadă. Bine, atunci cine? A șoptit ea, iar în vocea ei a apărut pentru prima dată o notă de disperare. Cine ar fi putut face asta? Liubov Pavlovna s-a așezat încet înapoi pe canapea, frecându-și tâmplele. Trebuie să aflăm cine a avut acces, în afară de voi și Artiom. Anna s-a gândit. Își amintea cum Artiom murmura ceva despre faptul că banii se vor întoarce curând, iar dacă e. A simțit brusc un fior rece. Trebuie să vorbim cu el, a declarat ea brusc. Dacă știe totul, să explice.
Soacra a dat din cap, dar era evident că și ea era în stare de șoc. Anna, lăsând deoparte toate îndoielile, în adâncul sufletului știa deja că în spatele acestei povești se ascunde ceva mai mult decât o simplă confuzie financiară. În sufragerie s-au auzit pași. Era Pavel Ivanovici, socrul. Vocea lui calmă, dar fermă a întrerupt tăcerea apăsătoare. Așadar, ce se întâmplă aici? A întrebat el, privindu-i pe cei prezenți. Fiul tău! A început Liubov Pavlovna, dar s-a oprit, dând din mână. Iar Anna nu a mai rezistat și a spus: fiul dumneavoastră a scos toate economiile noastre și minte că ați făcut-o dumneavoastră pentru a acoperi o datorie a Tatianei, care nu există. Pavel Ivanovici s-a încruntat, s-a apropiat de masă și s-a așezat. Mâinile lui mari, cu bătături de la ani de muncă, au căzut pe masă. S-a uitat la soție, apoi la noră. Ceva nu înțeleg. Artiom spune că nu a luat nimic, iar banii au dispărut. Femeia a dat din cap. Da, și el ascunde de ce și unde au dispărut. Pavel Ivanovici și-a trecut mâna pe bărbia zbârcită. Bine, atunci o să merg la el și el îmi va spune totul. Și dacă nu îmi spune? A întrebat ea încet. Îmi va spune, a răspuns el cu încredere, căci viața lui nu va mai avea sens dacă ajung la el. Liubov Pavlovna a dat din ochi, dar nu a spus nimic. Când pleci? A întrebat Tatiana. Chiar acum. Și nu încercați să-l compătimeți, a adăugat Anna, privindu-le pe Pavel Ivanovici direct în ochi. Mi-a mințit în față, a mințit pe toată lumea. Socrul s-a ridicat în tăcere, a luat pe cuier geaca lui și s-a îndreptat spre mașină. Drumul până la apartamentul lui Artiom a durat aproximativ o oră. Pavel Ivanovici a condus în tăcere, ascultând cum motorul rumegă. Întrebările îi răsunau în minte. De ce? Cum? Ce a făcut? Nu avea răspunsuri, dar simțea că nu era doar o greșeală a cuiva. Fiul său era evident implicat într-o poveste murdară, iar acum familia trebuia să facă față consecințelor. Ajungând la casă, a parcat, a ieșit și a urcat la etajul dorit. Ușa apartamentului era puțin deschisă. Pavel Ivanovici s-a încruntat, a împins-o și a intrat. Artiom! A strigat tare tatăl, privindu-se în hol. A trecut în bucătărie. Acolo, pe frigider, susținută de un magnet cu o fotografie a unui peisaj marin, era o notă. Bărbatul în vârstă s-a încruntat, a desprins-o și a adus-o mai aproape de ochi. Îmi pare rău, pentru tot nu mă căutați. Nu mă pomeniți cu rău, Artiom. Mâna lui Pavel Ivanovici a tremurat și a lăsat nota să-i scape. A alunecat ușor pe podea, iar el, respirând greu, s-a așezat pe cel mai apropiat scaun. Inima îi bătea puternic, gândurile îi zbura în toate direcțiile, ca într-o capcană. Naiba, băiete! Ce ai făcut? A șoptit el, acoperindu-și fața cu mâinile. A ridicat din nou nota, a citit-o, de parcă spera să găsească un sens ascuns în cuvinte. Dar literele rămâneau la fel de necruțătoare și definitive. Nu mă pomeniți cu rău, a murmurat el. Ce prost! Pavel Ivanovici a scos telefonul, cu degetele tremurând a început să formeze numărul lui Artiom, dar acesta era inaccesibil. Aceasta a amplificat doar îngrijorarea. S-a ridicat brusc, a privit în jurul bucătăriei, apoi în hol, în dormitor. Nu erau urme ale locului unde ar fi putut dispărea fiul său. Patul era făcut, hainele erau aranjate pe scaun, de parcă Artiom plecase cu gândul că nu se va mai întoarce niciodată aici. S-a întors în bucătărie, s-a așezat la masă și a început să-și amintească frenetic ce să facă mai departe. Să cheme poliția? Și ce le-ar spune? Că fiul său adult a lăsat doar o notă și a dispărut? Primele zile după dispariția lui Artiom s-au transformat pentru întreaga familie într-un adevărat coșmar. Anna aproape că nu a dormit, ghemuită pe canapea în apartamentul socrilor. Liubov Pavlovna și Pavel Ivanovici se agită între apeluri către prieteni, cunoștințe, colegi de școală ai lui Artiom, încercând să găsească măcar o urmă. Tatiana, prin video, începea de fiecare dată cu același lucru. Mama, tata, mergeți la poliție. Ce poliție? A răspuns brusc Liubov Pavlovna. Fiul a dispărut, nu s-a implicat în crime. Dar dacă s-a implicat în crime, fiica gesticula nervos pe ecran. Totul suna foarte ciudat. Anna asculta aceste conversații, strângând o pernă la piept și tăcând. I se părea că orice cuvânt ar agrava situația, dar în interiorul ei creștea disperarea. Pavel Ivanovici nu stătea locului, traseele lui deveneau din ce în ce mai haotice, vechii cunoscuți, garaje, locuri unde Artiom lucrase cândva, oriunde apărea,
Reacția era aceeași, confuzie. Da, l-am văzut pe Artiom acum câteva săptămâni, a spus unul dintre foștii săi colegi. Părea normal. Am și vorbit, mi-a spus ceva despre o muncă suplimentară, apoi a dispărut. Despre ce muncă suplimentară? S-a prins de acest gând Pavel Ivanovici. Nu mă amintesc. Ceva de genul securității sau livrând ceva undeva. Această informație nu aducea nimic nou. Pavel Ivanovici a notat numărul de telefon pe care acel om l-a dat pentru orice eventualitate, dar acel număr s-a dovedit a fi inactiv. În dimineața următoare, tatăl a mers totuși la poliție, în ciuda protestelor soției. Nu au timp, a dat ea din mână. Acum doar te vor amăgi, și ce folos? Dar el a insistat pe punctul său și după câteva ore s-a întors acasă cu umerii lăsați. Ei bine, au acceptat plângerea, a spus el pe scurt, dezbrăcându-se de jachetă. Și ce? A întrebat Anna. Nimic, au spus ei, așteptați. Cuvântul așteptați plutea în aer ca o sentință. Nimeni nu știa cât timp va dura și, mai ales, dacă îl vor găsi vreodată. Au trecut încă câteva zile. Anna simțea că răbdarea ei se epuizează. Fiecare dimineață, ea se trezea cu senzația că ceva ar trebui să se întâmple în curând, dar ziua trecea și nimic nu se schimba. Ljubov Pavlovna nu mai încerca să-și ascundă lacrimile. Pavel Ivanovici petrecea din ce în ce mai mult timp afară, întorcându-se doar seara. Tatiana, prin video, era nervoasă și murmura că și în Moscova are treburile ei. Nu pot să stau tot timpul la telefon. Dar nimeni nu te obligă, a răspuns Anna și a închis apelul. Tensiunea dintre toți creștea, ca un arc strâns, gata să se desfășoare în orice moment. Liniștea a fost întreruptă de un apel telefonic brusc. Pe ecran a apărut un număr necunoscut. Anna a eitat, dar totuși a răspuns. Anna? Vocea era joasă, de bărbat. Da? Cine e? Sunt Serghei, prietenul lui Artiom. Am jucat fotbal împreună, poate că nu mă știți. Femeia s-a tensionat. S-a întâmplat ceva? Ei bine, am auzit că socrul dumneavoastră îl caută pe Artiom și întreabă pe toată lumea despre el. M-am gândit că poate ar trebui să știți un lucru. Vorbiți. Vocea ei a devenit aspră, tensionată. Serghei a eitat. Artiom a fost ciudat în ultima vreme. A avut probleme cu câteva luni în urmă. Ce probleme? Ei bine, cu datoriile, a murmurat Serghei. Cu ce datorii? Vocea Annei a tremurat. Ei bine, a jucat, a spus bărbatul, de parcă îi era frică să nu fie obligat să repete. A jucat? A întrebat ea, necrezându-și urechile. La cărți? Nu, mai rău, la cele online. La început pentru distracție, apoi s-a lăsat prins. Spunea că totul este sub control, dar nu era așa. Femeia a lăsat cana pe masă, arzându-se la degete cu resturile de ceai. Serios? Da. El a povestit cum la început câștiga, apoi pierdea. Spunea că este temporar, că se va recupera, iar apoi a început să împrumute bani. De la toată lumea. Ea și-a mușcat buza, simțind cum panică se apropie. Și cât a pierdut? Ei bine, nu știu exact. Dar când am vorbit ultima dată cu el, a spus că datorează mai mult decât poate returna. De ce nu mi-ai spus mai devreme? Dar eu nu sunt babysitterul lui. Este un bărbat adult, se va descurca singur. A fost întotdeauna. Ei bine, știți, Artiom face totul singur. Serghei a tăcut, ca și cum s-ar fi justificat. Anna a închis telefonul și s-a întors către socrii ei. El a jucat. La cazinoul online. Are datorii enorme. Mama a clătinat din cap, de parcă în urca ei spunea ceva complet imposibil. Nu, asta nu se poate, a spus ea ferm. Al nostru Artiom? Niciodată. Dar faptele spun altceva. Pavel Ivanovici s-a așezat greu pe scaun, trecându-și mâna pe față. Dacă este adevărat, atunci explică multe. Dar ce explică? Ljubov Pavlovna a ridicat vocea. Artiom a fost întotdeauna cinstit, decent. Este o greșeală. Anna, neputând să se abțină, a strigat. Și nota? Și dispariția? Credeți cu adevărat că totul este o coincidență? În cameră s-a așternut o tăcere grea, Ljubov Pavlovna se agita prin casă, ca și cum ar fi avut febră. Odată apuca telefonul, încercând să sune pe cineva, apoi deschidea agenda, recitind aceleași numere. Anna, deja abia stând în picioare de oboseală, observa acest haos fără să se implice, pierdută în gândurile ei. Pavel Ivanovici stătea pe canapea, frunzărind ziarul,
încercând evident să se distragă. Nu înțeleg cum se poate așa ceva, a strigat brusc Ljubov Pavlovna. Unde este poliția noastră? De ce nu-l caută pe fiul meu? Pentru că nu există cadavru, a răspuns Pavel Ivanovici, obosit, fără să-și ridice privirea. Ce cadavru? Nu crezi în Dumnezeu? Ea i-a aruncat soțului o privire arzătoare. Nu vreau să aud astfel de cuvinte în această casă. Nimeni nu va căuta nimic, a intervenit Nurca, rupându-și unghia de capacul sticlei cu apă. Chiar și plângerea a fost acceptată fără prea mult entuziasm. Desigur, pentru ei este doar o bucată de hârtie. Ljubov Pavlovna se sufoca de indignare. Dar dacă a fost răpit? Vocea ei s-a rupt. S-a uitat la ea în tăcere. În piept era gol. Era prea obosită ca să se certe. Poate că este cu amanta? A murmurat Pavel Ivanovici. Cu ce amantă? Ljubov Pavlovna s-a întors brusc către soț. Două obișnuite, a ridicat el din umeri. Poate că a decis să înceapă o viață nouă. Anna a simțit cum o undă de iritare se ridică în interiorul ei. Credeți că este serios? A întrebat ea rece. De ce nu? Pavel Ivanovici a ridicat din umeri. Este un bărbat adult. Poate că pur și simplu s-a săturat de viața noastră. Pașa, încetează să mai spui prostii, s-a indignat Ljubov Pavlovna. Anna s-a ridicat, strângând pumnii. Credeți că ar fi plecat așa, lăsând o notă și fugind? Asta nu-i se potrivește. Dar jocul la cazinou se potrivește, a aruncat Pavel Ivanovici. Cuvintele au lovit în inima ei. Ljubov Pavlovna a suspinat și a apucat din nou Batista. Seara, ei stăteau în sufragerie, încercând să nu se uite unul la altul. Anna se străduia să se abțină, să nu spună prea mult. Telefonul ei a sunat, întrerupând tăcerea apăsătoare. Este poliția, a spus ea, ridicând receptorul. Da? Bună seara! Ești Anna Semionovna? Da, eu sunt. Soțul tău nu a fost găsit încă, dar știi, în astfel de cazuri, de obicei nu ne alarmăm. Bărbații de vârsta ta dispar adesea. Dispar? Vocea Annei s-a rupt. Serios acum? Ei bine, știi, amante, familii noi sau pur și simplu vor să se odihnească. Anna s-a ridicat brusc, strângând receptorul atât de tare încât articulațiile degetelor ei au devenit albe. Trebuie să-l căutați. Este datoria voastră. Am acceptat plângerea. Dacă apare ceva, te vom anunța. Dacă apare ceva? Vocea ei tremura de furie. Este soțul meu. Este în pericol, iar voi doar stați cu mâinile în sân. Calmativă, doamnă, facem tot ce putem. Legătura s-a întrerupt, iar Anna s-a lăsat fără putere pe canapea. Ce au spus? A întrebat încet Ljubov Pavlovna. Nimic, a murmurat Anna, ștergându-și lacrimile, nimic din ce nu știam deja. În cele din urmă, ținând în mână o fotografie cu Artiom, s-a hotărât. Agenția privată Veres, vă ascult, a spus o voce joasă de bărbat la celălalt capăt al firului. Bună ziua! Anna a înghițit, simțind cum vocea ei trădătoare tremură. Am nevoie de cineva care mă poate ajuta să-l găsesc pe soțul meu. Asta facem. Vocea era uscată, chiar puțin indiferentă. Descrieți situația. Și ea a povestit pe scurt totul, începând cu nota de pe frigider și terminând cu datoriile și cazinoul. Bărbatul a tăcut, doar din când în când dând semne scurte că ascultă. Am înțeles. Pot să mă întâlnesc cu tine mâine dimineață la birou? Îți va fi convenabil? Da, desigur. Aduceți tot ce ar putea fi legat de soțul dumneavoastră. Fotografii, documente, corespondență. El a numit adresa, iar Anna, ținând telefonul la ureche, a simțit o ușoară ușurare. În dimineața următoare, s-a aflat în fața unei uși masive cu inscripția Agenția Veres. În interior mirosea a cafea și fum de țigară. La masă stătea un bărbat de aproximativ 45 de ani, robust, cu o privire obosită, dar atentă. Anna, a precizat el, ridicându-se și întinzându-i mâna. Alexei Veres. Da, ea i-a strâns timid palma. El i-a făcut un gest să se așeze. Să începem cu ceea ce ai adus. Anna a așezat pe masă un teanc de fotografii, câteva mesaje tipărite din Messenger și o copie a pașaportului lui Artiom. Asta e tot? A întrebat el despre hârtiile. Da, nu mai am nimic altceva, a recunoscut ea. Veres s-a uitat la ea cu o doză de compasiune, dar și-a revenit repede la o expresie profesională.
Bine, spune-mi, a avut soțul tău dușmani, în afară de cei cărora le datorează? Nu știu. Anna a privit în jos, el nu a împărtășit niciodată astfel de lucruri. Dar prieteni, cineva care ar putea ști mai multe despre problemele lui decât tine. Ea și-a amintit de Serghei, acel prieten care a vorbit despre datorii. Ei bine, există un Serghei, dar el nu știe tot. Dă-mi contactele lui, voi vorbi. Anna a dictat repede numărul. Așa, acum la subiect. Alexei a pus hârtiile într-un dosar ordonat. Mă ocup de căutare. Condițiile sunt standard. Avans de 50% din sumă. Și cât este asta? 200.000 de ruble, a răspuns el calm. Această sumă a căzut asupra ei ca o lovitură, făcând-o să înghețe, erau ultimii ei bani. Ai ceva în neregulă? A întrebat el, uitându-se direct în ochii ei. Nu, doa. Asta e tot ce mi-a mai rămas, a răspuns Anna în șoaptă. Alexei i-a dat din cap. Ei bine, hotărăște-te. Degetele ei tremurau în timp ce scotea din geantă un plic cu bani. Sunt de acord, a suspinat ea, dându-i banii. Veresa a început rapid să lucreze. La câteva ore după aceea, a sunat clienta. Am vorbit cu prietenul Serghei, a anunțat el. Versiunea ta se confirmă. Datorii, cazinou online, amenințări. Dar mai este ceva. Ce? El a menționat că te-a văzut pe soțul tău acum câteva zile în zona garajelor de la marginea orașului. Anna a simțit cum inima ei s-a strâns. Garajele? Ce făcea el acolo? Nu știu încă, dar voi verifica. Poți să-mi dai adresa unde se află? Da, desigur. A început să caute frenetic în agenda ei. După 2 zile, Veres a sunat din nou. Anna, trebuie să mă întâlnesc cu tine. Am vești. Bune sau rele? A simțit cum un nod se formează în stomac. Mai bine să discutăm asta personal. Când a ajuns la birou, Alexei o aștepta deja cu un document în mână. Ce ai găsit? A întrebat imediat femeia, așezându-se în fața lui. Am găsit. Câțiva oameni care l-au văzut pe soțul tău în zona garajelor, a spus el. Cu cine era? Încă nu este clar. Ochii ei s-au umplut de lacrimi. Îl vei găsi? Voi face tot ce-mi stă în putință, a spus Alexei cu încredere. Dar trebuie să fii pregătită pentru orice rezultat. După câteva ore de întrebări și promisiuni de a nu te amesteca în treburile tale, paznicul local a scos cu reluctanță un nume. Se pare că unul dintre prietenii lui Artiom, un anume Valerii, apare frecvent în acea zonă și, cel mai probabil, are legătură cu cazul. Da, se ascunde la vila lui, a murmurat paznicul, fără să se uite în ochi, acolo ar vine cineva, poate că și al tău se va găsi. Pavel Ivanovici a verificat adresa și, fără a pierde timpul, s-a îndreptat acolo. Vila semi-abandonată l-a întâmpinat cu un gard înclinat și arbuși de zmeură crescuți. În casă era o lumină slabă. Pavel Ivanovici a închis poarta în urma lui, a mers la ușă și a bătut. Ușa s-a deschis după câteva secunde. Pe prag stătea Artiom, cu părul zbârlit, cu ochii roșii de oboseală și în tricou șifonat. Nu părea atât de surprins, cât mai degrabă deprimat. Vocea fiului suna vinovat. Prietenul tău, Valerii, este mai vorbăreț decât crezi, a spus el, fără a intra în casă. Pot să intru? Artiom a dat din cap și s-a dat la o parte. Te caută toată familia. Mama este distrusă. Anna aproape că își pierde mințile, iar tu stai aici relaxat. Nu am vrut să implic pe nimeni. Ai implicat pe toată lumea. L-a întrerupt brusc tatăl, intrând în bucătărie. Ce se întâmplă aici? De ce ai crezut că cea mai bună soluție este să fugi? Trebuia să rezolvi singur. Nu ești capabil să-ți gestionezi programul, dar rămite datoriile. Pavel Ivanovici a suspinat greu și s-a așezat la masă. Ei bine, hai să le luăm pe rând. Artiom s-a așezat în fața lui, frecându-și templele. Am pierdut mai mult decât pot returna. Acești oameni au început să mă amenințe. Am vrut să vând mașina, dar nu ar fi fost suficient, iar ei au spus că nu vor aștepta. Și m-am gândit că dacă dispar, se vor concentra pe altceva. Un plan genial, a răspuns tatăl sec. Și apoi ce? Ai decis să trăiești la această vilă până la bătrânețe? Artiom a tăcut. Cât datorez? A continuat tatăl. Am dat deja totul. Cât? 1,5 milion, a răspuns Artiom în șoaptă. Pavel Ivanovici s-a încruntat. 1,5 milion? Ai înnebunit complet? Nu știam că va ieși așa.
Nu știi niciodată cum va ieși, dar asta nu te scutește de responsabilitate. Pavel Ivanovici s-a ridicat brusc. Pregătește-te, mergem acasă. Și nu pot să mă întorc. Datoria am returnat-o din contul nostru comun. Poți să te întorci. Când Artiom a fost adus înapoi în oraș, Anna a fost pe punctul de a plânge când l-a văzut pe soțul ei. S-a aruncat la el, l-a îmbrățișat, apoi s-a retras imediat și l-a lovit cu pumnul în piept. Știi cât am suferit? Îmi pare rău. Scuzele nu sunt suficiente, a răspuns ea sec, uitându-se în ochii lui. Acum trebuie să ne descurcăm cu tot acest haos creat de tine. Pavel Ivanovici doar a clătinat din cap, ascultând cum Artiom încearcă să se justifice. De ajuns pentru astăzi, a spus el în cele din urmă. Mâine vom decide ce să facem, iar acum odihniți-vă. În ziua următoare, Anna stătea în fața lui Artiom. Pe fața ei se așezase o expresie de calm glaciar, care îl speria mai mult decât țipetele sau lacrimile. Alexei Veres stătea puțin mai în spate, sprijinindu-se de spătarul scaunului. Era evident că nu era împotriva de a fi martor la acest tribunal familial. Înțelegi că cuvintele tale acum nu mai înseamnă nimic, a început Anna, înclinându-și puțin capul. Anna, te jur, nu voi Artiom a ridicat mâna, ca și cum ar încerca să promită în fața întregii lumii. Taci, l-a întrerupt ea calm, dar ferm. Jurămintele, promisiunile, lacrimile, toate acestea sunt goale. Ai spus deja odată asta, și cum s-a terminat. Dar mă voi descurca. Pot. A ridicat o sprânceană. Poți? Bine, atunci spune-mi cum intenționezi să faci asta. Artiom s-a blocat, fața lui s-a înroșit ca unui școlar prins cu furatul. Voi înceta să joc. Voi șterge toate aplicațiile. Dar banii? A întrebat ea calm. Banii? Ei bine. Exact. Vocea ei a devenit și mai tăcută. Nu ai idee cum să te controlezi. Crezi că totul se va termina de la sine dacă promiți doar? Poate că chiar se va descurca? A intervenit Pavel Ivanovici. Este un bărbat adult. Adult? Anna s-a întors către socrul ei cu o privire care l-a făcut să se retragă instinctiv cu un pas. Un adult nu fură de la familia sa. Un adult nu fuge ca un copil, ascunzându-se la vila unui prieten, pentru a nu se confrunta cu consecințele acțiunilor sale. Are dreptate. Veres l-a susținut brusc. Scuzați-mă că mă amestec, dar am văzut astfel de cazuri de sute de ori. Dacă acum nu se iau măsuri radicale, va fi doar mai rău. Crizele sunt inevitabile. Și ce propuneți? A întrebat Pavel Ivanovici iritat, așezându-se la masă. Tratament, a răspuns detectivul fără nicio umbră de îndoială în voce. Forțat, dacă este necesar, și, de asemenea, control total. Trebuie să-i restricționezi accesul la bani, la gadgeturi, totul trebuie să treacă prin tine. Anna, serios? Artiom s-a uitat speriat la detectiv. Cum îndrăznești să te amesteci în viața mea? Dar tu? Îndrăznești să distrugi viața familiei tale? A ripostat soția. Sau îți place să ne vezi pe mine și pe mama ta că nu dormim noaptea? Da, destul, este doar o greșeală. A strigat el, ridicându-se. Greșeală? Vocea ei a devenit din nou rece. Greșeală, Artiom, este atunci când ai pus din greșeală zahăr în loc de sare, iar tu ai distrus încrederea. Aceasta nu este o greșeală, este o alegere conștientă. Detectivul a dat din cap, observând această scenă. Ascultați, s-a adresat el Annei, cunosc un centru care ajută cu astfel de probleme. Acolo sunt specialiști buni. Am tăiat-o brusc. Mulțumesc pentru ajutor, Alexei. Și după o săptămână, Anna împreună cu socrul său l-au dus pe Artiom într-un centru specializat. El s-a opus cât a putut, dar presiunea familiei a fost prea puternică. Stătea în mașină, cu capul plecat și nervos jucându-se cu brățara ceasului. Este pentru binele tău, a spus tatăl, uitându-se la fiul în oglinda retrovizoare. Știu, a răspuns Artiom în șoaptă, dar în vocea lui era mai multă furie decât regret. Anna tăcea. Știa că cuvintele nu mai înseamnă nimic. Era importantă acțiunea. Iar acolo, în spatele ușilor închise ale centrului, va începe adevărata luptă. Tratamentul în clinică a început calm. Artiom a primit o cameră mică, dar luminoasă, cu un pat de o persoană, o măsuță lângă fereastră și un dulap. În primele zile, s-a simțit complet pierdut, ca și cum ar fi fost smuls din viața obișnuită și ar fi fost aruncat într-o lume străină și sterilă, unde totul se supune unor reguli stricte.
Medicii vorbeau cu el bâlând, fără presiune, încercând să-i însăfle încrederea că problemele lui sunt rezolvabile. Fiecare dimineață începea cu sesiuni de grup, unde pacienții își povesteau poveștile, unele dintre ele fiind cu adevărat șocante. Dar Artiom asculta toate acestea fără un interes deosebit, considerând că situația lui era mult mai puțin gravă. Dar am pierdut puțin, a spus el într-una dintre întâlniri. Toată lumea are momente dificile. Puțin? A întrebat Yuri, vecinul de cameră. Ai ajuns aici nu întâmplător, prietene. Da, știu, a suspinat Artiom. Pur și simplu nu sunt ca voi. Totul este sub control. Dar, de fapt, îi era insuportabil de plictisitor. Seara, întins în pat, își revizita mental combinațiile de cărți cunoscute, își amintea tensiunea pariurilor, adrenalina câștigului. Mâinile lui mâncau de dorința de a se întoarce în acel mediu, unde totul era atât de imprevizibil. Într-o seară, când în clinică s-au stins pașii infirmierilor, Artiom a observat un detaliu interesant pe ușa camerei vecine. O infirmieră, verificând camerele, lăsase din greșeală cheia de la fereastră pe pervaz. Se legăna de pe cârlig, ca și cum i-ar fi făcut cu ochiul lui Artiom. A privit-o mult timp, până când în mintea lui s-a conturat o idee îndrăzneață. Nu te gândești să? Yuri, care a observat unde se uită Artiom, a încercat să-l oprească. Ei bine, dacă mă gândesc? A răspuns Artiom. Ești nebun. Aici sunt camere, pază. Și crezi că îmi este frică? A zâmbit el. În noaptea aceea nu a dormit, gândindu-se la plan până la cele mai mici detalii. Pervazul pe care ieșea fereastra camerei lui era vechi, crăpat, dar suficient de lat pentru a putea merge pe el până la scara de incendiu. În seara următoare, așteptând să se stingă toate sunetele din clinică, Artiom a început să acționeze. A scos din saltea cheia furată cu o zi înainte și s-a îndreptat spre fereastră. Inima îi bătea, palmele ei erau transpirate, dar nu se putea opri. Când grilajul s-a deschis cu un scârțâit, Artiom a simțit un val de euforie ciudată. A ieșit pe pervaz și s-a oprit, încercând să nu se uite în jos. Înălțimea era considerabilă, dar adrenalina îl împingea înainte. Hei, ce faci? A șoptit Yuri tare. Ce crezi că fac? A răspuns Artiom, fără să se întoarcă. Fiecare pas pe pervaz era o încercare. Crăpăturile din beton spuneau că nu este de încredere, dar el se îndrepta cu încăpățânare spre țintă. Rămăseseră doar câțiva metri până la scara de incendiu, când în jos s-a aprins un far. Oprește-te! A strigat paznicul. Artiom a tresărit, dar nu s-a oprit. A sărit spre scară, trecând peste resturile unei vechi rame metaliș. Scara a scârțâit lamentabil sub greutatea lui, dar a rezistat. Artiom, este nebunie! A strigat din nou Yuri, dar vocea lui se pierdea deja în zgomotul pașilor paznicului care se apropia. Era pe punctul de a ajunge la scară, când piciorul lui drept a alunecat trădător de pe marginea pervazului. Totul s-a întâmplat atât de repede încât nici măcar nu a avut timp să se sperie. Corpul s-a mișcat instinctiv, mâinile s-au agățat de aer, dar nu a fost nicio susținere. Lumea din jur s-a răsturnat, iar Artiom a căzut în jos cu un zgomot surd, întâlnind asfaltul. Conștiința se îndepărta, apoi revenea, de parcă cineva apăsa și elibera lumina. În cap îi suna, iar corpul îi era plin de durere. Primul lucru pe care l-a văzut când a deschis ochii a fost un cer tulbure și o față îngrijorată. E viu! A strigat paznicul, așezându-se lângă el. Taci! Nu ești singurul care suferă. A răcnet Artiom, recunoscând cu greu propria voce. Mâinile și picioarele îi păreau străine. O mână era așezată într-un unghi ciudat, piciorul stâng îl durea ascuțit, iar în piept ceva se strângea la fiecare inspirație. Ce idiotism! A murmurat Artiom, când paznicul a încercat să-i pună sub cap o jachetă pliată. De departe se auzeau sunetele unei sirene. Medicii au sosit repede, dar fiecare încercare de a-l atinge pe Artiom provoca o nouă criză de durere. Ești un nuc tare, dacă ai supraviețuit așa ceva, a spus unul dintre paramedici, fixându-i gulerul cervical. Artiom a dat din ochi, dar nu a răspuns nimic. Tot ce se gândea era cum își va găsi soția și părinții în această stare. După 3 săptămâni petrecute în spital, Artiom nu mai spera că cineva va veni să-l viziteze. Dar Anna a apărut la ușă cu o valiză. A aruncat scurt. Unde? S-a mirat el. La centrul de reabilitare. Ani, eu? Nu-mi pasă de tine. L-a întrerupt ea. Fac asta pentru copii, pentru mine. Dacă mai cedezi odată, voi pleca pentru totdeauna. Artiom a dat din cap în tăcere,
privind la valiză. Înțelegea că s-ar putea să nu mai aibă o altă șansă. După o lună în centrul de reabilitare, s-a întors acasă ca o persoană diferită. Părea mai în vârstă, firele de păr alb de la tâmple erau mai vizibile. Privirea îi părea mai profundă, de parcă în acea perioadă a trăit nu câteva luni, ci câțiva ani. Soția l-a întâmpinat la ușă fără cuvinte, doar a dat din cap, dându-i drumul să intre. Copiii, imediat ce l-au văzut pe tată, s-au aruncat spre el strigând: "Tată, ai revenit!" Artiom s-a lăsat pe genunchi, îmbrățișându-i pe amândoi. Lacrimile i s-au adunat în ochi, dar nu le-a lăsat să curgă. "Iertați-mă," a spus el, mângâind copiii pe cap. Seara, la cină, Anna a observat în tăcere cum Artiom mânca cu poftă. Se străduia să nu plângă. Atâtea săptămâni visase la acest moment, iar acum nu știa cum să se comporte. "Ei bine, ne povestești cum a fost?" A întrerupt ea în sfârșit tăcerea. Artiom a lăsat furculița și a șters gura cu un șervețel. Era greu. La început voia să fugă, apoi îi ură pe toți din jur. Dar, știi, a fost util. Am înțeles multe. Anna a ridicat o sprânceană, dar a tăcut, lăsându-le să continue. Am fost egoist, cred că am realizat asta de mult, dar abia acum am înțeles cât de mult. Aproape că am pierdut totul. Pe voi, pe mine. Nu continua, l-a întrerupt ea, coborând privirea. Cel mai important este să te fi schimbat cu adevărat. El a dat din cap, iar apoi, spre surprinderea lui, s-a ridicat și s-a apropiat de ea. Luând-o de mână, Artiom a spus: "Mulțumesc că nu m-ai părăsit." Anna a ținut privirea pe fața lui pentru o secundă, apoi a ridicat umerii. Au trecut săptămâni, apoi luni. Artiom s-a schimbat cu adevărat. Se trezea de vreme, pregătea micul dejun pentru copii, îi ducea la școală, apoi se apuca de muncă. Anna a început să observe că soțul ei devenise mult mai calm și răbdător. Într-o seară, când copiii dormeau deja, a intrat în biroul lui Artiom. Soțul stătea la masă, răsfoind un album de familie. "Ce ai găsit acolo?" l-a întrebat ea, apropiindu-se. "Fotografii de la nunta noastră," a răspuns el, zâmbind. "Îți amintești cum am uitat inelul? Atunci ai fost pe cale să leșini," a râs ea. "Da, iar tatăl tău se uita la mine de parcă ar fi vrut să mă omoare," a continuat Artiom. Au râs mult, amintindu-și de trecut, iar apoi femeia a observat că privirea soțului devenise serioasă. "Știi, mă gândesc tot timpul, dacă nu erași tu, nu m-aș fi salvat." "Lasă asta," a spus ea, dar el i-a luat mâna. "Nu, nu lăsa. Am înțeles tot. Acum voi fi altul pentru tine, pentru copii, pentru noi." Anna a dat din cap în tăcere. Știa că drumul nu se terminase, dar pentru prima dată după mult timp a simțit că au cu adevărat un viitor. Cu timpul, Artiom s-a dedicat complet creșterii copiilor, petrecând mult timp cu ei, ajutându-i cu temele, ducându-i la activități. Când fiul cel mare a cerut să instaleze un joc pe telefon, Artiom s-a încruntat. "Jocuri? Nu niciun joc." "Dar, tată, am spus nu," a răspuns Artiom ferm, privindu-le direct în ochi. Acesta a plecat, supărat, trântind ușa, iar Anna, care stătea în coridor, a suspinat adânc. "Nu exagerez?" "Ani," a răspuns el, întorcându-se, "nu vreau să repete greșelile mele." "Dar ei nu sunt tu." Artiom a tăcut, dar în adâncul sufletului a înțeles că ea avea dreptate. S-a uitat surprins la soția sa, dar ea a zâmbit doar. "Chiar te-ai schimbat," a spus ea încet. "Am promis," a răspuns el, strângându-i mâna. Și în acel moment, Artiom a înțeles că a primit o a doua șansă și acum va face totul pentru a nu o rata.